Docuar se ocupă de promovarea filmului documentar. În timpul liber vă invit pe Docuar.ro, care este o platformă de film documentar unde puteți vedea filme documentare gratuit și interviuri și alte materiale, toate sub format video. La București, în ultimii 2 ani, am realizat un festival de film documentar. Anul acesta îl prezentăm în perioada 1-5 octombrie, tot cu intrare liberă. Documentar este o chestiune aparte și trebuie să ai o structură aparte și un suflet deosebit ca să poți să te apropii de așa ceva. Noi asta încercăm să facem prin Docuar. Asta încearcă prietena mea, Daniela Apostol, aici de față, să aducă nu numai în centrele culturale ale țării, ci și în alte localități. Sperăm pe viitor să facem acest lucru. Încercăm să adunăm prin dumneavoastră mai mulți admiratori ai genului, să-l prezentăm acelora care nu l-au descoperit încă, pentru că le vom prezenta un alt tip de univers prin intermediul filmului documentar românesc. Așa că sunteți primii noștri prieteni de la Brașov. Pentru că ești pentru că vreau să fie amuzant și că vreau să se simtă Mă bucur că oamenii râd la acest documentar. A fost singurul lucru pe care ne-a interesat și se văd că ne-a ieșit cât de cât. Oamenii râd și e perfect. Pentru evenimentul de acum, mi-a plăcut foarte mult, a fost cred că cel mai relaxant, cel mai cald public pentru un Q&A la care am fost până acum. Dintre locațiile care sunt în caravana, aștept să ajung la Cluj, pentru că am fost un an student acolo și nu am fost niciodată cu filmul la Cluj. El a fost, dar fără mine, așa că mi-ar plăcea să văd, să-i simt pe clujenii mei, să văd dacă le place sau nu. Și rest la Iași, pentru că n-am fost până acum în Nord. Știu că a fost o întrebare care mi-a plăcut tot timpul și mi s-a pus constant la toate festivalurile cât am băut la filmarea acestui documentar. Când am văzut problema asta a copiilor cu părinți plecați în străinătate, m-am tot interesat ce o fi în sufletul lor. Toată lumea întreabă cum țin legătura, cum m-am apropiat așa de familia asta, dacă suntem rude. Adică, mi se pare că e foarte bine văzut și totdeauna sesiunile durează până ne dă cineva afară, adică e din aia. Durează mult și toată lumea e curioasă și mă bucură chestia asta. Sunt ai mei, la Sibiu am făcut liceu, la Cluj am făcut facultatea, la Iași am început filmările pentru filmul ăsta și nu mi-a ieșit și uite așa, așteptarea mea cea mare ar fi să ajungem în Sighetul Marmației.